Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face șnițele din ciuperci pleurotus, așa cum v-am obișnuit, o rețetă de post vegană care nu conține ouă și este mai dietetică, fără prăjire în ulei. Aceste șnițele sunt ușor de făcut și sunt delicioase. Eu le-am servit cu un sos din cartofi cu usturoi, un sos grecesc pe care l-am postat data trecută. Pentru cei care nu știu, îl voi lăsa sus în dreapta și jos în descriere sub video. Atingeți acolo unde scrie altele sau mai multe. Tot acolo veți găsi și lista de ingrediente pentru această rețetă și le voi aminti și acum în acest video. Aici am 300 de ml de apă minerală carbogazoasă, dar puteți folosi apă plată, în care am adăugat 150 de grame de făină de năut. Persoanele cu intoleranță la gluten vor trebui să aleagă produse etichetate ca fiind fără gluten. Am amestecat bine cu un tel. Dacă nu aveți intoleranță, puteți folosi o făină obișnuită, de ovăz sau de grâu. Și puneți doar atât cât să obțineți o compoziție ca de clătite. Am adăugat peste această compoziție 2-3 linguri de fulgi de drojdie inactivă, nu se confunda cu drojdie obișnuită, și usturoi zdrobit, pe care puteți să-l puneți după gust. Eu am pus o căpățână pentru că îmi place foarte mult usturoiul. Și am adăugat sare, la fel adăugați după gust, și condimentele care vă plac la șnițele. Eu am folosit puțin oregano, busuioc, boia de ardei dulce și am adăugat și o lingură de muștar. Tot la fel o să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă de muștar făcut în casă. Și amestecăm foarte bine toate ingredientele cu telul până sunt foarte bine omogenizate și opțional putem adăuga și 2 linguri de ulei de măsline presat la rece. Eu am folosit ulei în ideea că aceste șnițele nu sunt prăjite și ciupercile nu au o grăsime proprie, dar puteți să-l omiteți. Am pregătit o tavă din această mare de aragaz cu hârtie de copt. Am scufundat ciupercile pleurotus în această compoziție. Apoi le-am pus în tavă pe hârtia de copt. Am precălzit cuptorul la 180 sau puteți să-l încălziți la 200 de grade Celsius și am introdus tava în cuptorul preîncălzit. Eu am cuptor electric pe care l-am preîncălzit sus și jos și l-am lăsat pentru 20-25 de minute pe o parte. Le verificați și le întoarceți când sunt rumene. Și după ce le-am întors, le-am mai lăsat în cuptor pentru încă 15-20 de minute până s-au rumenit și pe partea cealaltă. Apoi le-am lăsat să se răcească după ce le-am scos din cuptor și le-am uns cu ulei de măsline presat la rece, care la fel este opțional, dacă doriți le ungeți, dacă nu, nu. Dar așa cum v-am spus, pentru că nu sunt prăjite în ulei, este nevoie și de puțină grăsime și atunci putem să le ungem cu puțin ulei și suplimentar putem adăuga în ulei și chiar și puțin usturoi dacă ne place. Sunt delicioase aceste șnițele și mai sănătoase, zic eu, deoarece sunt făcute în cuptor. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!